Seria Regăsirea puterii interioare, onestitatea cu sine, unde te pierzi chiar dacă știi. Episodul 2, autoamăgirea subtilă, că nu te mai minți, dar tot rămâi. Există o formă de autoamăgire mult mai greu de recunoscut decât minciuna clară. Nu este zgomotoasă, nu este evidentă, nu spune nu e chiar așa. Spune ceva mult mai periculos. Știu, dar mai stau puțin. Acest episod este despre acel spațiu gri în care adevărul este văzut, dar este amânat. Când speranța devine refugiu, nu deschidere. Speranța în forma ei sănătoasă este vie, te mișcă, te apropie de tine. Dar există o speranță care nu mai vindecă, o speranță care îngheață. Este speranța care spune, poate dacă mai am răbdare, poate dacă înțelegem mai bine, poate dacă nu renunț. Nu mai este o deschidere spre posibil, este o scuză elegantă pentru stagnare. Diferența dintre a nu te minți și a te evita. În acest punct nu te mai minți frontal, nu mai spui că relația e bună, nu mai spui că nu doare. Spui, știu exact ce se întâmplă. Și totuși, eviți pasul următor. Autoamăgirea subtilă nu constă în a nega adevărul, ci în a evita consecințele lui. Cum arată justificările rafinate? Nu mai sunt naive, sunt inteligente, rafinate, sună ca nu e momentul potrivit. Acum sunt prea obosit, mai trebuie să înțeleg ceva, încă nu sunt pregătit. Par conștiente, dar în profunzime sunt frică. Nu frică de celălalt, ci frică de viața fără tiparul cunoscut. De ce adevărul complet este greu de dus? Pentru că adevărul real nu spune doar această relație nu e bună. Spune, va trebui să te vezi fără ea, va trebui să te reconstruiești, va trebui să-ți asumi pierderea. Și această asumare cere identitate, cere prezență, cere un sine pe care poate nu l-ai mai locuit de mult. Când rămâi nu pentru că iubești, ci pentru că nu știi cine ești fără. Acesta este miezul autoamăgirii subtile. Nu rămâi pentru celălalt. Rămâi pentru că relația îți ține o identitate, durerea îți dă un sens, așteptarea te face să simți că existi. Fără ele apare întrebarea, cine sunt eu acum? Și aceasta este o întrebare înfricoșătoare pentru cineva care s-a pierdut mult timp. Primul gest real de onestitate nu este plecare, nu este decizie, este recunoașterea sinceră. Nu plec încă pentru că nu sunt conectat cu mine. Fără rușine, fără judecată, fără mască spirituală. Aceasta este onestitatea care vindecă, nu cea care forțează. Adevărul final. Dacă te afli aici, nu ești blocat din lipsă de adevăr, ești blocat din lipsă de sine. În episodul următor vom vorbi despre de ce nu găsești putere, deși conștientizarea este completă, și ce lipsește, de fapt, atunci când știi tot, dar nu te poți mișca. Pentru că uneori nu mai ai nevoie de încă un adevăr, ci de întoarcerea la cine ești.